Salutare fraților și bine v-am regăsit pe un nou videoclip de Roblox. Sincer, de când am mai filmat Roblox, de când am început, nu prea mai țin minte. Acum mă joc de pe controller. Sper să pot desena cu controllerul. Așteptăm runda asta care este și revin direct cu desenatul. Ok, băieți, deci în câteva secunde începe runda. Hai să mai explorăm și ceva aici. Oh, teren de fotbal. Hai la teren! Messi versus Ronaldo. Cine țineți? Ronaldo sau Messi? Ronaldo! Eu țin cu Ronaldo. No! Ok, voi desena cu mâna. Butterfly. Ok, trebuie să desenăm un de ăsta, fluture. Dacă tot eu cred că așa se desenează un fluture, nu mă estimați pentru că, sincer, eu nu știu cum se desenează și eu chiar nu sunt bun la desenat. Așa că o să fac și eu ceva pe aici, cringe, cred că. Și dacă ceva, vedeți și voi. Nu uitați să-mi dați și mie notă. Dacă ăștia de aici îmi dau notă, dădeți mie și voi notă. Să vedem cine e hater mai mare. Cred că voi face ceva de genul. O voi colora aici. Ok, deci prima e gata. A doua va fi cu un fel de roșu. Sper că ăsta e roșu. Că dacă n-ar fi roșu, ce să mai zic? Vreau să pice ceva mai greu, că asta e super simplu. Să zicem. Să zicem. Asta e mult mai simplă și vreau ceva mult mai greu, cum ar fi o caracatiță, un avion. Ok, un avion nu e chiar așa de greu, dar ceva mult mai tryhard, pentru că e prea ușor. Nu, încă 3 secunde, nu prea mai reușesc nimic și Nori. N-a reușit Nori. E, da, asta e, deci nu-mi place, îi dau 3 stele. Nu sunt eu mare hater, dar nu prea a ieșit bine, adică în 2 minute se putea mult mai mult. Următoarea. Deci, lui asta cred că o să-i dau 2 stele, pentru că îmi pare că e mult mai proastă. Băiatul ăsta cred că n-a reușit, sau fata, sincer nu știu. Îi dau, 3 stele. Să fie de bine, 3 stele. Următoarea. Asta e a mea. Deci, vedeți linia aia albă, ea ca asta. Asta de aici. Apoi, vreau să fac un nord, dar nu mi s-a primit. Dar până la urmă asta e. What the... Ce e asta? Ok. Vreau să-i dau și eu niște 2 stele măcar. Asta e. Hai gata, i-am dat și 2 stele. Deci cine? Hai really? Poate mai luam și eu un loc întâi, ceva de genul. Măcar pe ce loc am ieșit? Spune încă 4. 4, măcar 4. Măcar loc 4, că vă zic din prima că eu nu știu a desena. Mai plimbăm puțin pe aici. Oh, ce e aici? Da, vreau să-mi cumpăr un câine. Am 71. Nu mi-ajunge, nu? Nu mi-ajunge. Păcat că nu mi-ajunge. Poate data viitoare. Sincer nu știu când o să mai filmez Roblox. Stați un pic. Deci avem desenat o insectă. Sincer, cred că o să fac o muscă. Nu mă întrebați de ce, căci sincer nici eu nu știu de ce. Vom face așa, ne vom duce aici, vom colora așa cu roșu aici, pe urmă ne ducem super subțire. Facem așa. Ceva de genul. Ziceți voi de nu mă pricep.
Pe urmă facem aici așa. O insectă. Păi eu fac o muscă. Tot de o insectă, nu? Adică, cred că e o insectă. De fapt, ba da, e o insectă. Și a doua aripă. Ce să mai fac? Hai, fonul verde. Așa. Și pe aici, nu, fonul știi ceva, îl fac sur. Nu știu de ce sur, lasă-l sur. Așa. Și fac pe jos de ăsta cafeniu. Nu mă întrebați de ce, sincer nici eu nu știu. Așa. Dacă vreți să vă jucați voi jocul, se numește Speedraw sau ceva de genul. Ia mă, ce-i pe... Eu până acum mă foloseam de asta dacă aveam asta. Ok, desenez cu asta în continuare. Voi face, cred că aici și un geam sus. Sau, sincer, voi mai face încă unul iac așa aici. Frumușel. Voi face pam așa. Ziceți-mi voi dacă voi tot făceați așa geamurile cu de astea. Șterg asta și cam gata. Cred că mai fac și eu ceva detalii pe aici, cum ar fi o masă. Cum ar fi o masă sau ce-i asta? Soarele dă să-l fac. Da, unde spun soarele măcar? Cred că o să-l pun acolo în colț. Și voi pune așa. 3, 2, 1, gata! Stop la timp! Bă, deja două runde. Și am ieșit pe locul 4! Vreau un păianjen să desenez. Sau un elicopter. Ăsta niciodată nu e o insectă. Ce e asta? Eu nu înțeleg nimic de aici. Da, nu o să dau la nimeni. Asta nu trebuie de... Ha, mă! Deci, următorul. Bă, astea nu sunt insecte. Bă, eu sper că bag eu o insectă. Ce sunt astea? Bă, eu sper că zic corect. Dacă nu zic corect, dacă sunt comentariile activate, ziceți-mi voi. Eu așa aș crede. În sfârșit a mea. Dădeți-mi și mie o notă. Dacă asta e a mea, mă întreb care e cea mai bună. Eu sper că a mea. Haide. Deci. Bă, ce fac oamenii? Eu sincer nu înțeleg. Haide. Măcar locul 2. Măcar asta. Măcar locul 2, e bine. Locul 2, 10 puncte, am nevoie de 200, eu am 81, 85, m-am dus. Aoleo. Hai să trecem la următoarea rundă. Deci următoarea rundă e o casă. Bă, cred că o să o fac cum o știu eu. O să o fac sură, casa. Deci merge așa ceva de genul. Pe urmă merge așa. Aici va fi a doilea etaj sau ceva de genul. Pe urmă aici încă un etaj și aici va fi intrarea. Nu știu dacă știți ce vreau să fac. Aici e intrarea. Pe urmă aici va urma mult mai negru. Nu știu dacă știți ce vreau să fac, sincer. Dar să zicem. Așa și în fiecare cameră vreau să pun câte un geam.
Adică pam așa. Asta va fi un fel de casă cu 2 etaje. Deci așa. Și acum trebuie să desenez celelalte. Adică fonul sur. Bă, ăsta nu e sur. Unde mai e surul? Ăsta e sur. Nu, nici ăsta nu e sur. Ăsta e sur. Nici ăsta nu e sur, bă. Ceva, o să iau eu un sur de aici. Ăsta. Lasă-l deja pe ăsta. E bun și surul ăsta. Voi termina aici și revin. Băieți, deci ascultați-mă. Știu că arată oribil, dar e o casă. Adică până la urmă este o casă. Așa, și cred că o să mai fac ceva pe la geamuri. Pam așa. La geamul ăsta tot și la geamul ăsta tot. Dar și la ăsta. La toate. Deci casa mea este gata. Arată ca în cringe, aș zice. Ok, hai să vedem. Hai. De-abia aștept. Bă, e o casă, i-aș da eu 3 stele. Așa, numai pentru încurajare. Băia ca la copaci nu m-am gândit. Îi dau 4, nu, 3. Îi dau eu 3 stele. 2 stele mă gândesc. Pentru că văd da eu o casă, doar că nu chiar așa cum ar trebui. Adică e o casă până la urmă. Ia ca și casa mea, în sfârșit. Deci ce notă îmi dați? Trâp. Hai să vedem. A mea ultima? Nu. What the? Ce e aia? Vedeți în stânga, dreapta jos? În dreapta jos e mare pisică sau ce-o fi aia. Da, nu contează. What the hell? Ce-i casa asta? Bă, ce-i casa asta? Vreau să-i dau și eu 5 stele. Deci, hai, gata? Astea sunt casele? Bă, dar prea mulți oameni joacă. Îi dau și eu 2 stele. Eu zic că merită. Deci. Ha, mă! Ce? Bă, meritam eu locul 1. Dădeți-mi și voi notă la fiecare și ziceți-mi cât de bun sunt. Cât de bun sunt la desen. Vă zic din prima, nu sunt bun. Da, ce să mai zic. Așteptăm următoarea rundă. Deci ce trebuie să desenăm? Un mouse. Băi, aproape am terminat. Mai trebuie să mai desenez pereții, care cred că o să-i fac de culoarea asta. Așa. Mai fac și eu niște geamuri. Sincer, nu știu ce am eu cu geamurile, că fac la fiecare câte un geam. Repede desenăm așa. Îi punem la geam asta. Nu știu de ce mereu îi pun dita mai asta. Mai facem niște detalii pe aici, să zicem. Facem așa cu alb pe aici. Că sincer nu știu ce să fac. Nu, dar ar fi bine să colorez totul alb așa. Bă, alb. Nu bej. Alb. Ha, mă, că nu cred că nu se poate alb. Ha, mă, really? Ok, lasă așa. Aici voi face ceva de genul. Alb. Adică sper că arată ceva. Albul ăsta. Că, sincer, mai am foarte puțin timp. Așa. Nu. Cred că nu reușesc. Nu reușesc. Repede. Coada de să eu fac. Pam așa și nasul. Gata.
Am terminat la limită. Deci, hai să vedem ce au făcut ceilalți. Ăsta zici că e Jerry, din Tom și Jerry. Bă, cred că mă gândeam și eu la ideea aia, dar de-amă. Ce e asta? Eu prima dată când am văzut mouse, eu mă refeream la mouse-ul de la calculator, care virești cu ele. Dar când am observat, de fapt, e unul de ăsta, mic. Hai să vedem următorul. Vreau să-l văd pe al meu. Vreau să-l văd pe al meu. Să văd cum arată. Oh, ăsta e al meu. Sincer, am scăpat câteva locuri din alb. Dar asta nu prea contează. Haide. Sper că mi-a dat cineva măcar o stea. Nu, măcar 5, că lui ăsta îi dau 3. Deci, hai să vedem. Prea mult joacă, îmi pare că. Și nimeni nu știe că eu sunt youtuber, ce păcat. Normal, dacă toți sunt din afară, că nu prea cred că sunt din România și Moldova. Haide, mă. Deci 3 dai 1 și... Măcar locul 3. Decât 4, măcar 3. E bun și 3. Băi, cred că este de ajuns pe azi. Sper că v-a plăcut videoclipul. Sper că v-a plăcut cum am desenat. Nu uitați să-mi scrieți în comentarii cum am desenat și ne vedem pe data viitoare. Șpa, șpa!